Pui, nu fiți atenți că am ajuns acasă și haideți să vă arăt. Deci ăsta nu exagerez chiar deloc, că e cel mai mic duș pe care l-am văzut în viața mea. Iar baia asta, stai să vă arăt. Iar e ca aia din Bulgaria, știți când era să pic de pe ele. Chemiști un picuț, hop, hop, vedeți? Hop, hop, și te duci. Dacă te miști prea tare, te poți duce de pe el. Dar fiți atenți la asta. În fapt, stați să vă arăt așa. Uitați-vă, pun piciorul și piciorul meu e aproape jumătate din duș. Vedeți? Deci, vedeți cât de mic e dușul ăsta, nu? Stați să vedeți când intru în el. Vedeți? Deci eu nu sunt foaia ta, adică nu sunt cordat, dar așa zi eu, asta e statura mea. Pot intra în duș, nu. Vedeți? Dacă mă încord o leacă, tot rup aceea. Deci, efectiv, fiți atenți, nu mă pot mișca în dușul ăsta. Nu, să și rupt asta. Deci, bă, nu știu, zici că-s dușuri de-astea pentru furnici, mă. Nu știu ce-s astea, mă. Vedeți? Deci, cum mă mișc, cum te dau aici, am tot așa. Deci, duș mai mic ca asta n-am prins niciodată. Efectiv, abia mă mișc să mă spăl, să mă dau pe spate. În fine, hai că ne auzim mâine.